lui Rareș, acest Seria 5. Dar pentru că săptămâna trecută am avut nevoie de bani ca să fac niște plăți, a trebuit să-l vindem. Iar acum, pentru că și-a făcut armata lui în comentarii, trebuie să-i cumpăr alta. Iar de data asta am setat un buget de 50.000 de euro și mergem să vedem care e mașina potrivită pentru el. Iar acest video a putut fi postat deoarece la clipul de ieri s-au strâns 20.000 de like-uri. Din câte vedeți, nu este așa de greu. Dacă vreți să vedeți și episodul de mâine, care să fie destul de riscant, să zic așa, trebuie să strângem 20.000 de like-uri și la episodul de astăzi, în 24 de ore. Dacă nu se întâmplă, nu mai postăm și dacă nu mai postăm, pierdeți șansa să întârziem noi cu un vlog și să trebuiască să dăm o mașină cadou unui abonat. Deci dacă vreți să continuăm seria asta, dați un like și nu uitați să vă abonați, pentru că dacă e să întârziem noi, va trebui să dăm o mașină cuiva. Bă, băieți, cred că asta e ultima zi când mai stau în mașina asta. Am așa emoții, mergeam acum la primul om. Avem prima vizionare, da? Că a zis Sorin că au fost sunat destul de mulți oameni. Nu puteți ieși la Lidl pe aici? Asta e că mergem la Lidl. La Lidl în parcare, da. Parcare aici. Nu știu ce mă gândeam Pepco. Lidl mai